toată lumea, eu sunt Mario, să facem un episod de Minecraft împreună cu Ionuț de la aici și facem Skywars Team. Asta e, să facem team. Să văd dacă mai merge bucul ăla. Serverul în descriere. Este măcă.gamster și în descriere și stai să vedem că nu te găsesc. Gata. Dacă am mers bucul. Și pra. La tipa. Hai da. Și pregătiți să pierdem. Îmi pare că dăm de hacker. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Să ne back? Nu. Căcatul. Normal. Asta e Ionuț? Dă-mi mie. Bage și tu asta. Sparge. Ia. Hai pe jos. Haide. Stai. Nu te duce, eu loc că ești praf. Mai contează. Am ciordit doar câteva iteme și fugi. Aha. Mă rupe! Ionuțe! Eram! Fugi! Pune cu blocuri sus, pune cu blocuri. Am murit! Ia uite pe Ionuț. Ce dă nebunul cu arcul. Nu! Mamă, cum se duc alea. Vezi că dă unul cu arcul. Bă, nu. Au căzut la urcă. Ia să-l arunce. Căzu. Mai dă-i. Pa, așa, bravo, bine, bă. Ce nablete. Ce făcuși, bă, bunule? Pentru că ai căzut după 2 secunde în urma lui. Ești că intră în paltă. Ești că e prost. E proastă mapă. Hai da, tu. Aha. Dacă vă întrebați de ce nu vă aude, am o setare la Bantincam care orice aș face nu merge. Chiar nu merge. Dacă știți voi ce setări să fac ca să-mi aud și ca să aud și pe Ionuț, scrieți în descriere sau în comentarii. Scrieți în comentarii.
Hai că am golden apple-uri. Să-mi dau. Ce mă? Sharnish 5? Dă-o încoa. Eu zic să-mi dai Sharnish 5-ul ăla al meu. Să fie al meu. Și de ce? Pentru că e cam prea... Help! A venit țiganul ăla pe mine. Wow! Ole, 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 ole. Așa. Ia și golden apple-uri. Hai parcurul. Hai cu parcur. Merge pe ăștia. Ai tupeu. Hai clean up ca Barosani. Stai. Bă, uite-l pe ciur. Îl vezi? Uite-l pe ciur. A, nu e ciur. Stai acolo că vin țiganii. Lasă-i să vină. Faceți mă nebunilor. Jos cu voi. Hai țiganii, hoi. Hoi. Nu! Gata, morta. Pra. Moriși? Știu cum e. Normal. Ia știu, are return mod! What the fuck? Așa, joacă cu hack. Ce copil nablete. What the fuck? Ai văzut cum a dat? Dă-te naibii! Dă-te și prin bloc, ai văzut? Dă-te naibii. Dacă am filmat destul. Și cam atât cu episodul de astăzi. Nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Eu am fost Mario și am încheiat episodul. Pa, pa!